Sunt părți din prima parte a Scripturii, din Tora, în care poți să predici fără să faci aluzie la Iisus Hristos în oricare dintre aceste locuri. Dar ceea ce face credința creștină diferită, ceea ce o face mântuitoare, este jertfa lui Iisus Hristos. Este lucrarea pe care El a făcut-o la cruce. De aceea întrebările care se pun candidatului care astăzi se votează au în centru aceasta. Crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Care murind pe cruce pentru păcatele tale ți aduce mântuire și viață veșnică? Pentru că acesta este centrul credinței noastre. Cu credința care este în Iisus Hristos. Dragi slujitori, vestiți învățătura sănătoasă a Scripturii, având întotdeauna în centru pe Iisus Hristos. Lucrarea pe care El a făcut-o. Aceasta va diferenția, va separa învățăturile celor care spun și ei că învață lucruri bune. Să știți că discuția a pornit de la faptul că și Coranul, și Mahomet, și Allah, și Dumnezeu ne cheamă să-L iubim pe El, să-L iubim pe aproape. Bineînțeles că este fals și aceasta. Că Coranul nu cheamă la iubirea aproapelui, ci la eliminarea lui. Sau, pentru musulman, aproapele nu este altul decât un alt musulman. Hristos nu așa ne-a învățat. Când au întrebat cine este aproapele meu, Domnul le-a spus un samaritean pe care voi l-ați socotit. Când i-a întrebat cine, după ce le-a spus pilda samariteanului, cine socotiți că este aproapele celui căzut în dreptul? Și a trebuit să recunoască, chiar dacă n-au spus-o, că nu vreau să afirme aceasta. Aproapele era acel samaritean. Dragii mei, vestiți cuvântul, țineți învățătura sănătoasă având pe Hristos în centru. Însă, după aceea, continuă Domnul și spune, Apostolul Pavel și spune lui Timotei, și dragostea care este în Hristos Iisus. Este important ca învățătura mântuirii în Iisus Hristos să fie împletită cu dragoste.